Când vine vorba să alegi un monitor, ai extraordinar de multe opțiuni. Și când ești pus în această situație, nu știi ce să alegi. Evident, dacă stai toată ziua în fața unui monitor și lucrezi în Excel, nu ai nevoie de cine știe ce ecran. Ai nevoie de un panou care să afișeze textul bine și, de preferat, cu filtru pentru lumină albastră, să nu te doară ochii și, în cazul în care lucrezi seara, să poți activa un filtru galben. Dar ce faci atunci când vrei să creezi conținut? Ce faci atunci când vrei să te joci? Ce faci atunci când vrei să te uiți la un film și vrei să-ți achiziționezi un monitor mai mult decât decent? Bine v-am regăsit pe canalul nostru de YouTube, iar aici, în spatele meu, este Philips Momentum. Un monitor upper mid-range 4K cu o acuratețe foarte bună de reproducere a culorilor și un preț de 2000 de lei, sau mai bine spus, în jurul sumei de 2000 de lei, pentru că se găsește la mai multe magazine, iar prețul variază în funcție de stoc, disponibilitate și perioadă / oferte. Hai să vedem despre ce este vorba și de ce sunt în sfârșit fericit că monitoarele 4K nu mai sunt premium, să spunem așa, pentru că, la fel cum Full HD a înlocuit 720p, așa o să se întâmple și cu 4K. O să înlocuiască Full HD și monitoarele ieftine vor fi 4K, până când o să ajungem la 8K, 16K și așa mai departe. Dar până atunci, hai să discutăm despre ecranul din spatele meu și de ce cred că este o alegere potrivită pentru mai multe tipuri de utilizatori. Hai să vorbim acum și despre caracteristicile generale ale acestui monitor. Avem o diagonală de 27 de inch, o rezoluție 4K, iar elementele se văd foarte bine, foarte crisp și nu am ce să comentez din acest punct de vedere. De asemenea, avem o densitate de 163 de pixel per inch și, nefiind un monitor de gaming, rata de împrospătare este standard 60 de Hz. Aspectul este de 16:9 și nu vei avea probleme în cazul în care vrei să te uiți în mod particular pe YouTube sau vrei să creezi conținut pentru această platformă. Din punct de vedere al reproducerii culorilor, tehnologia din spate este IPS și vine cu această foaie de calibrare din fabrică. Așadar, monitorul este în stare să reproducă 91% NTSC, 105% sRGB sau 89% Adobe RGB, ceea ce înseamnă că este un monitor mai mult decât decent pentru creare de conținut sau alte sarcini ce necesită o acuratețe foarte bună sau bună de reproducere a culorilor. Mai mult decât atât, monitorul este compatibil AMD FreeSync. În final, trebuie să vă spun și despre suprafața acestuia. Este mată și în cazul în care îți bate lumina, nu ai acel efect de glare și toate reflexiile care să te împiedice să vizualizezi conținutul. Până acum, monitorul pare foarte interesant, însă Philips Momentum mai are câteva chestiuțe ascunse, printre care Ambi-Glow pe 4 laturi. Ce înseamnă acest lucru? Există niște LED-uri în spatele monitorului care se sincronizează cu conținutul video și proiectează pe suprafața din spate un joc de lumini în raport cu ceea ce este afișat pe ecran. Nici pe partea de porturi nu stăm foarte rău. Avem 4 mufe USB tip A 3.2, o mufă USB tip B, 2 HDMI-uri și un DisplayPort. Mi-aș fi dorit foarte mult să văd și un USB tip C, ca să fie mai ușor să-l conectezi în cazul în care ai un ultrabook modern sau vrei să conectezi o tabletă care are suport pentru ieșire video. În fine, nu consider că este un lucru atât de rău lipsa acelei mufe USB Type-C. Poate vă întrebați la ce folosește mufa Type-B. Ei bine, o parte o conectezi în monitor, cealaltă parte o conectezi într-un port în spatele calculatorului sau într-un port al laptopului și poți conecta mouse, tastatură, hard disk portabil, flash și orice alt periferic direct în spatele monitorului. În ceea ce privesc setările, acestea se pot accesa din spatele monitorului cu ajutorul unui joystick. Interfața este destul de intuitivă și simplistă în același timp. Și pentru că toți suntem aici, aș vrea să vă arăt ceva. Chiar dacă nu este de gaming, după cum am spus la începutul acestui videoclip, putem poziționa o țintă virtuală ca și assist în anumite jocuri. Mi se pare destul de interesant, nu știu cine ar folosi acest lucru, cu siguranță gamerii profesioniști nu vor folosi un astfel de monitor și nicio astfel de funcție, dar este acolo să te ajute
la nevoie, eu știu, în cazul în care vrei. Hai să intrăm din nou în meniu pentru că v-am promis că vă povestesc puțin despre AmbiGlow. Avem mai multe moduri: auto, single color și off. În single color, evident, este de la sine înțeles, putem selecta o singură culoare și modul follow video se va adapta în funcție de conținutul video prezent pe ecran. Luminile nu se sincronizează la fel de rapid cu conținutul multimedia. Cumva, luminile rămân în spate și imaginea merge mult mai rapid. Nu consider că este o problemă gravă, dar în cazul în care te interesează acest aspect în mod particular, ar fi bine să știi. Eu personal l-aș lăsa cu o singură culoare și culoarea aleasă ar fi magenta, pentru că îmi plac foarte mult aceste LED-uri. Mai trebuie să vă spun și despre standul monitorului. Are un design minimalist, este făcut din metal, este foarte solid și nu se mișcă aproape deloc. După cum ați putut observa, mai mult am mișcat masa decât să mișc monitorul. Avem montură VESA, asta înseamnă că în cazul în care dorești să prinzi acest monitor de perete sau să folosești un braț articulat, ai această posibilitate. Unghiurile poți să-l rotești, poți să-l înclini față-spate, însă nu îl poți roti 360 de grade. Ca orice alt monitor respectabil, și cel din spatele meu vine cu o pereche de difuzoare. Acestea au o putere de 5W fiecare și au o calitate suficientă pentru știri, podcasturi și cam atât. În cazul în care vrei să asculți muzică, poți da play la ceva lo-fi, chill mix, ceva care să nu aibă bas foarte puternic sau înalte foarte puternice. Chiar dacă basul este prezent, nu este atât de puternic și rotund ca un sistem audio în toată regula. În orice caz, sunetul este suficient de puternic cât să umple un birou sau o cameră mică, dar dacă vrei să te uiți la filme, recomand ori o pereche de căști, ori un set de boxe pe care să le conectezi la o placă audio sau în spatele calculatorului. La finalul zilei, Philips Momentum păstrează o balanță foarte bună între prețul pe care îl plătești pentru monitor și caracteristicile pe care ți le oferă. Da, sunt monitoare 4K mai ieftine, însă nu toate vin calibrate din fabrică și nu toate au o acuratețe atât de bună de reproducere a culorilor. Ce vreau să spun este că pentru unii, monitorul acesta nu are absolut nicio noimă, pentru că stau în fața calculatorului, editează text și cam atât. În schimb, pentru ceilalți care vor conținut de calitate, vor o experiență foarte bună de vizualizare, atât în gaming, cât și atunci când stau pe Netflix, Philips Momentum poate să fie o alegere chiar foarte bună. Evident, vreau să aflu și părerea voastră despre acest monitor. Așadar, ne vedem în secțiunea de comentarii de mai jos, iar până data viitoare, nu uitați să verificați descrierea pentru linkuri utile și prețuri actualizate. Salut!